Tu știi de ce Mini Pico este atât de perfect în această perioadă a anului? Datorită faptului că are peste 10 tratamente care se pot oferta pe lista de prețuri cu doar un singur echipament. Acest echipament vine din dotare cu 5 filtre pentru tratamente invazive și non-invazive, cu care se pot realiza pete pigmentare, tatuaje cosmetice, colori sau negre, pete de vârstă, pete din naștere, pete solare, Nervus ota, precum și Carbon Peel sau Hollywood Peel, care este un tratament extrem de solicitat pe piață în momentul de față datorită glow-ului care îl oferă în urma tratamentului. Prinde și tu acum cea mai bună ofertă din anul acesta datorită faptului că nu aveți nevoie de rate. Echipamentul este acum doar 7800 de lei cu oferta noastră de Black Friday. Așa că intră pe epilareprofesională.ro și bucură-te și tu de acest produs minunat cu o gamă foarte diversificată de tratamente noi la tine în salon.